Salutare tuturor! Da, să mă prezint înainte de toate. Mă numesc Jorge Claudiu. Pot să vă spun și 2-3 lucruri despre mine. Sunt pasionat de psihologie încă de mic copil. Nici măcar nu cred că știam ce înseamnă psihologia și eram pasionat de ea. Psihologia practică. Da? Și astăzi a ajuns la frumoasa vârstă de 44 de ani. Mi-am spus să să fac un clip, să-l urc pe YouTube, da, ca să pot ajuta anumite persoane care au nevoie de anumite sfaturi, da, sau păreri în anumite privințe. Ok, ceea ce vreau să vorbesc astăzi este, vreau să vorbesc cu oamenilor despre iubirea de sine atât de greșit înțeleasă, din păcate. Vreau să explic ce înseamnă această iubire de sine prin câteva exemple din propria noastră viață, da? Ok, înainte de toate să spun, poate anumite persoane nu știu încă ce înseamnă aceste vibrații energetice, da? Și cum se tot vorbește în ziua de astăzi de această lege a atracției, pot să vă spun că această lege a atracției nu va funcționa decât în momentul în care este conștientizată cea mai importantă lege, legea unității divine. Da, doar în momentul în care această lege a unității divine va fi conștientizată, atunci omul va avea mai multe răspunsuri în ce privește această lege a atracției, da? Cu ce atragem în viața noastră, de ce atragem anumite evenimente neplăcute. Și lucrurile, cel puțin din percepția mea, stau în felul următor. Da, avem situația în care mintea noastră, conștiința noastră, funcționează pe anumite frecvențe energetice, care, bineînțeles, aceste frecvențe energetice sunt gândurile noastre, de fapt, determină această frecvență energetică. Da? Avem chakra cu numărul 7, da? Ceea ce este în cer, aici în cer, în bolta noastră palatină. Acolo este cerul, oameni buni, cel descris în Biblie. Din păcate, aceste lucruri au fost un pic schimbate, iar omul se uită în exteriorul lui la cerul care ne guvernează pe toți. Da? Nu vorbim despre un cer, pentru că universul este infinit. Da? Nici cei de la NASA, nici o persoană care face parte din această grupare științifică nu i-au dat de capăt, ca să zic așa, da? Deci este infinit. Ok, deci lucrurile care se întâmplă, oameni buni, în mintea noastră, în cerul nostru, se întâmplă în această chakra cu numărul 7, care este responsabilă de vibrația noastră energetică de zi cu zi, da? Pentru că mintea noastră are capacitatea să schimbe această vibrație energetică, pentru că trecem, da, știm cu toții că avem gânduri pozitive și gânduri negative în propria noastră minte, da? Iar aceste gânduri ne schimbă de fapt frecvența energetică, da? Care sunt, și gândurile sunt pe categorii, da? Avem gânduri negative, ură, invidie, răutate, ce mai, minciună, tot felul deci partea negativă, da? Iar această parte negativă înseamnă că omul, în momentul în care este ancorat în aceste gânduri, are o frecvență de vibrație joasă, da? Lucru care se schimbă în momentul când omul trece la celelalte gânduri, da?
gânduri de pace, de iubire, de armonie și așa mai departe. Da? Partea pozitivă din om este modalitatea prin care se schimbă această frecvență energetică și se atrage o anumită pace și o anumită liniște în interiorul acelei persoane. Da? Asta ca să oamenii care nu știu foarte multe lucruri despre aceste vibrații și aceste frecvențe energetice să înțeleagă în linii mari despre ce este vorba. Totul este toată treaba cu aceste vibrații stă în conștientizare, da? Acea conștientizare care presupune că ne urmărim un pic mintea noastră și ceea ce este în ea în momentul respectiv. Da? Vreau să vă dau un mic exemplu ca să fac oamenii să înțeleagă ce înseamnă de fapt această iubire de sine atât de greșit înțeleasă. Da? Pentru că iubirea de sine nu se rezumă la faptul că mă duc astăzi la magazin și mi-am luat un tricou și eu mă iubesc pe mine. Nu. Acel tricou mi l-am cumpărat că mi-a plăcut sau că aveam nevoie de el. Da? Eu știu, îmi cumpăr o mașină, mă iubesc pe mine. Nu, ți-ai luat o mașină că aveai mare nevoie sau vrei să satisfaci o dorință sau un moft și așa mai departe. Da? Iubirea de sine, adevărata iubire de sine, se materializează în momentul în care, prin prisma a ceea ce vedem cu ochii noștri, da, lucrurile din exteriorul nostru, vin într-o pace și într-o armonie cu inima noastră. Da? Este un fel de echilibru adus între minte și inimă. Și vreau să vă dau și un exemplu. Un exemplu din viața tuturor, da? În momentul în care noi mergem într-un concediu, plecăm la mare, și bineînțeles oricine se poate întoarce un pic în imaginație în momentele noastre de relaxare de la mare, să vedem ce se întâmplă la nivelul nostru energetic. Da? Pentru că ideea este următoarea. Acolo, ochii noștri, ceea ce văd în exterior, da, nu mai sunt într-o vibrație de joasă frecvență, da? Pentru că acolo iubește tot ceea ce vede, da? Suntem frați cu toții, da? Chiar dacă mai avem unele mici întâmplări neplăcute sau nefericite, suntem capabili să uităm repede și asta ne ține de fapt pe o frecvență foarte, foarte înaltă, da? Pentru că suntem în armonie cu ceea ce vedem. Și această armonie aduce această liniște și această pace interioară. Ați văzut senzația de la mare, cum stai, totul este zen în viața ta. De ce? Pentru că mintea ta funcționează pe o vibrație înaltă și intră într-un echilibru foarte, foarte frumos cu inima noastră. Da? Lucru care nu se mai întâmplă, sau cel puțin nu în totalitate, când ne întoarcem din acest concediu. Da? Atunci schimbăm frecvența energetică de multe ori, da? Prin faptul că ne întoarcem la gânduri care țin de viitor, ne gândim, wow, am 7000 de lucruri pe cap, am multe treburi de făcut, da? Mai cădem în această anxietate, da? Pentru că anxietatea presupune că omul se gândește foarte mult la viitor și își pierde practic prezentul. Intrăm și în anumite stări depresive. De ce? Pentru că situațiile din trecutul nostru nu ne dau pace. Iar la mare vedem că omul este de fapt ancorat în acel prezent, da? Este entuziasmat de ceea ce vede, da? Este într-o armonie profundă cu toată lumea și acest lucru aduce acea pace interioară pe care noi o căutăm cu toții. Deci vedem că această pace interioară este venită în interiorul nostru doar în momentul în care ochii noștri nu mai judecă lumea fizică și este în armonie cu ea. Atunci omul vine în acest echilibru frumos. Da?
Dacă omul va învăța să rămână în acest echilibru, chiar și în momentele în care se întoarce în orașul de care aparține, atunci viața omului se va schimba foarte, foarte mult. De ce? Pentru că în momentul când ne întoarcem, eu sunt din București, dau un exemplu în ceea ce mă privește pe mine, da? Plec la mare, am parte de un concediu, sunt foarte fericit, sunt zen pe toată perioada concediului, da? Mă întorc în București și mă apucă grijile. Am de făcut nu știu ce lucru, am de făcut aia, da? Gânduri care nu ne dau pace sunt gânduri care ne duc într-o zonă de gândire înspre viitorul nostru, da? Și poate eu în momentul ăla nu am nimic de făcut. Deci gândurile respective către viitor sau dacă mă leg de vreo situație din trecutul meu, nu au nicio legătură cu prezentul meu, da? Pentru că poate, nu știu, fac un anumit lucru, dar atribui o putere mentală altor gânduri, da? În momentul în care conștiința noastră va conștientiza aceste lucruri și va căuta răspunsuri și va căuta foarte mult să se privească pe sine, în momentul în care gândește la aceste părți negative, da, și la aceste lucruri total neprietenoase cu conștiința lui, da, gândurile de joasă vibrație, în momentul când această conștientizare este făcută, omul va avea parte de această urcare energetică. Și în momentul în care nu mai judecăm, da, odată întorși în orașul de care aparținem, noi nu mai judecăm oamenii și întâmplările din viața noastră și chiar ne împăcăm cu anumite persoane care, nu știu, suntem certați, da, de ce? Pentru că am avut anumite certuri, schimburi de replice și acele persoane ne produc un anumit sentiment neplăcut în momentul în care intrăm în contact cu ele, să știți că acele lucruri trebuiesc îndreptate, da? Pentru că este plecarea către această vibrație de înaltă frecvență. Pentru că iertarea, de fapt, duce către acest echilibru, acea frumoasă senzație de la mare în care noi suntem într-o pace și armonie totală. Da? Pot să vă spun despre acest lucru vis-a-vis de micile noastre certuri cu anumite persoane. Da? Ideea este generală de a ierta și a trece peste acele momente, pentru că dreptatea, oameni buni, dreptatea este mereu împărțită pe din două. Da? Chiar și momentele când avem parte de o mică confruntare verbală, da? Nu ceartă exagerată. În momentul acelei confruntări verbale cu cineva, nu spun că aceste lucruri nu ar trebui să existe, ceea ce se întâmplă după aceea nu ar trebui să existe, și anume judecata minții către acea persoană, da? Pentru că în viață, dacă se întâlnesc doi oameni, da? Dacă se întâlnește unul mai isteț, mai inteligent, cu o persoană care are o capacitate mai mică, ca să zic așa, a minții sale, da? Care nu este foarte, foarte evoluat spiritual, da? Vedem că ele, dacă se vor confrunta pe anumite direcții, da? Vedem că și cealaltă persoană care este mai evoluată poartă o anumită vină în această mică ceartă, da? De aici și iertarea, care este benefică, pentru că în momentul în care ierți, tu de fapt îți ierți propria ta implicare în acel mic conflict, da? Asta este de fapt iertarea. Ne iertăm pe noi, practic. Asta înseamnă iertarea. Că mulți oameni, din păcate, nu înțeleg. Cum să mă iert pe mine? Păi tu, iertând anumite etape negative din viața ta, tu îți ierți de fapt propria ta jumătate, implicarea ta în acel conflict nedorit, bineînțeles, da? Nu asta este ideea, că omul trebuie să experimenteze în viața lui. Ideea este de a merge către această capacitate a minții noastre
care va analiza foarte mult, da? Nu va judeca, pentru că aici este de fapt cheia. Da? Și să mă întorc la acest echilibru care putem să-l înfăptuim chiar și în partea asta în momentul în care suntem angrenați în muncă, în tot felul de situații, da? În care simțim că suntem distanțați de această pace interioară, da? Prin momente de stres și așa mai departe. Ceea ce trebuie să facem este să privim cu alți ochi, exact cu acei ochi cu care privim marea, cu care privim oamenii în momentul în care suntem acolo, da? Pentru că o astfel de stare care este în acel concediu se poate instala și în momentul în care omul revine, da? Totul este doar o atitudine mentală potrivită, da? Dacă lucrurile pe care le vom vedea vor fi tratate cu entuziasm, atunci omul își va aduce acest echilibru și va avea parte de foarte multe beneficii în viața lui, da? Pentru că ce se va întâmpla ulterior, da? Mintea omului care nu va mai fi pe aceste frecvențe, da? Nu își va mai muta gândurile de la o frecvență la alta, da? În momentul în care se vine la un echilibru, da? În momentul de echilibru al nostru, nu ne face decât să avem o ascensiune foarte mare spirituală. De ce? Pentru că dacă ți-ai adus echilibru și tot ceea ce vezi în această lume fizică, da? De data asta în orașul din care faci parte, această stare este adusă corpului tău de propriile tale gânduri, da? Dar în momentul în care omul va conștientiza acest lucru, frecvența lui vibrațională se va înălța, da? Despre această înălțare vorbește și Hristos în Biblie, dragilor, da? Este o înălțare energetică, nu fizică. Din păcate, un pic religiile lumii au avut grijă ca noi să nu știm aceste lucruri, da? Din momentul în care începe această înălțare energetică, da? Omul își crește vibrația. Ideea este în felul următor, că în momentul în care, după ce ți-ai adus acest echilibru prin prisma faptului că te-ai împăcat cu toate persoanele cu care ești certat, da? În momentul în care schimbi percepția despre lume și nu mai judeci absolut nicio persoană pe care o vei întâlni în viața ta, da? Pentru că nu știm ce se află în spatele acelei persoane și aparențele de multe ori ne fac să ajungem la astfel de gânduri de a judeca ceea ce vedem în exteriorul nostru, da? După ce toate aceste lucruri vor fi conștientizate, omul va crește foarte mult spiritual. Și ce se va mai întâmpla la nivelul lui mental este că de aici pleacă și curățarea acestui subconștient, da? Subconștient care este foarte prezent în viața noastră, pentru că, și ca să dau un mic exemplu despre ceea ce reprezintă subconștientul, dragilor, în viața noastră, vă dau un alt exemplu care mie mi se pare foarte elocvent și foarte pe înțelesul tuturor persoanele care nu au foarte mare treabă care nu înțeleg foarte bine acest mecanism al minții noastre umane, da? Pot să vă spun că acest subconștient este exact ca un tonomat, da? Le știm cu toții, că le mai găsim prin oraș, în care băgăm o fisă și selectăm un produs. De ce? Ori că ne este sete, ori că avem poftă de ceva dulce, ori ne este foame și așa mai departe, da? Băgăm niște fise, ulterior aparatul ne dă produsul pe care l-am cerut, da? Exact acest fenomen se întâmplă și în mintea noastră. Dacă suntem pe gânduri negative, gândiți-vă că noi însămânțăm anumite gânduri în subconștient, care ele vor rămâne acolo și ne vor aduce foarte multe situații negative, da? În propria noastră viață.
Gândiți-vă la acest subconștient că este rezultatul gândurilor noastre, da? Fisele acelea pe care le băgăm, da? Și produsul care ne este dat de propria noastră cerere, da? De propriile noastre gânduri. Da? Asociați gândurile cu acele fise și acel tonomat cu acel sandwich pe care îl cele sau acea pungă de stixuri sau acea apă rece de avem nevoie să ne hidratăm. Gândiți-vă că v-am spus, acele gânduri sunt de fapt acele fise care cer aparatului produsul respectiv. Aici vine partea subconștientă și cum să vă spun eu, în viața noastră vor apărea anumite situații care vor fi determinate de gândurile noastre care au fost în urmă cu, dau un exemplu, ieri gândim ceea ce facem astăzi, de fapt. Cam așa funcționează mecanismul minții. Deci astăzi tu, dacă ai luat niște decizii greșite în viața ta, decizii care te-au dus într-o anumită zonă de disconfort, da? Să știi că subconștientul tău, de fapt, a acționat în această privință, pentru că acel produs pe care l-ai cerut sunt propriile tale gânduri, da? Și dacă ceri, da? Dacă în mintea ta predomină anumite gânduri negative și tu în loc de o apă rece primești o apă stricată, bineînțeles un exemplu ca să înțelegem cum funcționează mintea, subconștientul îți va da acea apă, bineînțeles, ghilimele de rigoare, da? Acea apă stricată, da? Situații care de fapt ne pot duce și în anumite dezechilibre din ce în ce mai mari, care aceste dezechilibre creează la un moment dat blocaje energetice care pot aduce chiar și boala în trupul nostru fizic. Mă înțelegeți? Că așa se materializează și boala în corpul nostru fizic. Plecăm din dezechilibre, da? Care sunt doar mentale, ulterior ajungem în blocaje energetice. Iar blocajul energetic presupune că mintea noastră, chakra asta cu numărul 7, duce interiorului nostru energiile pe care noi le cerem prin prisma acestor gânduri. Da? Este ca și cum mintea noastră, conștiința noastră este acel tonomat, da? În care noi băgăm acele fise, v-am spus. Cam pe aici, oameni buni, în mare, pentru că putem să vorbim mult mai mult și exemple pot exista foarte, foarte multe. Eu cred și sper că am ales exemplele cele mai bune ca toți oamenii să înțeleagă care este treaba cu această iubire de sine și ce reprezintă aceste gânduri în propria noastră viață. Da? Deci, una peste alta, dacă vrei să schimbi starea ta interioară, trebuie să privești cu alți ochi pe cea exterioară. Fără asta, noi vom atrage în tot timpul în viața noastră întâmplări neplăcute. Și alt lucru benefic care se va întâmpla că creșterea vibrațională, da? Și lucrurile care ne vin din urmă, din subconștientul nostru, vor fi vindecate și eliminate, pentru că omul nu va mai trece în această vibrație de joasă frecvență. Și atunci, urcarea asta vibrațională, în momentul în care subconștientul îți aduce aminte de ceea ce ai fost tu în trecut, da? Mintea ta va învăța să elimine acele lucruri negative. Da? Și odată eliminate, ele vor dispărea din subconștientul nostru și acel subconștient al nostru va deveni o grădină plină numai de lucruri pozitive, da? De grâu, de flori și așa mai departe. Asociem subconștientul nostru și cu o grădină, da? O grădină în care însămânțăm o floare, însămânțăm ceva benefic nou, da? Am pus o sămânță, ulterior divinitatea, lumea nevăzută, divinul din noi ne dă, da? Punem o sămânță cu o floare, vedem ce va crește, o floare frumoasă, da? Același lucru se întâmplă și cu aceste gânduri ale noastre, oameni buni.
și pentru o grădină curată și frumoasă, da, în care avem doar flori frumoase și avem și un alt exemplu este spicul de grâu, da, în care omul sădește în pământ un bob, iar divinitatea, prin această lege a recompensării divine, divinitatea vine și ne dă un spic, adică mult mai multe boabe de grâu, da, care să ne folosească practic în viața noastră și fizică și spirituală, da? Pentru că ceea ce este în lumea noastră fizică putem să materializăm prin conștientizare, da? Multă conștientizare la ceea ce se întâmplă în mintea noastră și atunci lucrurile și partea de neghină, lucrurile care sunt nefolositoare în mintea omului, dar care sunt impregnate în subconștientul lui de-a lungul anilor, se vor elimina așa, ușor, ușor. Da? Nu este nicio grabă, da? Pentru că un proces spiritual trebuie desfășurat cu foarte mare naturalețe, da? Nu trebuie să forțăm nimic. Un proces spiritual trebuie să se desfășoare într-o proporție naturală de 100%. Altfel vom rămâne undeva blocați în anumit, da? În această creștere spirituală vom reuși să ne blocăm într-un anumit pas dacă noi acționăm mecanic. Da? Totul trebuie să fie în armonie exterior cu interior și atunci se va produce și această curățare, v-am spus un pic mai devreme, vom elimina chestii negative din subconștientul nostru, iar acea grădină, acel teren fertil care este subconștientul nostru va aduce numai situații pozitive în viața omului și abia atunci începe această lege a atracției, da? Vom atrage în viața noastră și persoane care ne vor satisface din punct de vedere al relațiilor noastre, da, interumane, pentru că vom atrage numai persoane potrivite în viața noastră, da? Cred și sper că este suficient, am 27 de minute. Cred și este suficient pentru astăzi. Voi mai face clipuri, le voi încărca pe YouTube. Sper doar din toată inima ca cei care urmăriți aceste clipuri și dacă v-a plăcut ceea ce ați auzit, să distribuiți și altor persoane, da? Pentru că cu toții avem nevoie de această înțelegere a mecanismului nostru mental, da? Este timpul ca oamenii să facă un pic de umanitate, da? Dacă pentru tine nu ți se pare foarte important acest lucru, ceea ce spun eu, pentru că știi în mare parte lucruri pe care le spun eu, gândește-te că s-ar putea să fie cineva care nu are o pregătire ca a ta și care să aibă nevoie de aceste informații, da? Pentru că ne pot ajuta în viața noastră de zi cu zi și pot îndepărta foarte multe probleme din viața omului în momentul în care acea persoană va conștientiza aceste lucruri. Da? V-am pupat și vă doresc o zi frumoasă. Toate cele bune!